Salutare, bine v-am găsit la un episod, tot în Minecraft. De unde am rămas, deci cum am oprit episodul, am făcut altul acum, nu, Sorin? Bine. Hai să facem și hai să continuăm de unde am rămas. Ne mai trebuie numai acoperiș. Eu nu. Eu eram pe... Mersi. E destul de mult. Eu mă duc să mai spart. Trebuie să terminăm și noi acoperișul. Mai avem doar acoperișul, deci. Și surpriza care a pregătit-o Sorin. Oricum o să o vedem la final. Să vedem dacă o facem în episodul ăsta, acum chiar. Bă, a explodat un creeper. Uite, Sorin, deci eu eram într-un fel aici, spărgeam lemne și a venit fix lângă mine și nici nu m-a nimerit. Uite, a făcut gaură aici. Am 5 bucăți. Fac ușa acum? Că întâi trebuie să facem ceva la casă. Gata. Ca o ușă normală. Și să fie ușă de-aia frumos. Că o să o vezi. Gata. Vezi că mai am o singură ușă. Stai că știu eu unde trebuie. O să dau, stai puțin. Uite unde o să punem aici. Nu, mai fac. Stai puțin. Trebuie să spar și să pun mai în față. Poți să te dai mai încolo că s-au de apa. De 2 ori. De tot. Păi dacă dai în ce se aude mai bine. Microfon ca să se audă extra bine. Bă, a venit un zombalou. Vezi că se ține după tine. Eu credeam că vine fix la mine. Am pus ușa mai în față, să știi, Sorine. Am pus ușa lui Andrei, da? Și acolo să tace, știți, da? Păi da, acolo, ce rețitează pe mine, că vine în casa noastră. Bă, deja aproape am terminat acoperișul. Mai avem doar 3 bucăți de lemn. Nu mai am. Nu am stick. Că am consumat o lemn. Stai să mai sparg. Niște copaci. Vezi că ți-am făcut 4 stick-uri. Bine, le păstrez. Merg la casă ca să termin acoperișul, că mai avem doar o singură, de fapt 3 bucăți. De fapt o singură. L-ai terminat tu? Nu. Nu am și n-am, gata. Și ce fac cu restul lemnului? Că mai am. Ți-l dropezi, poate știi tu. Nu, lasă că știu eu ce trebuie să fac. Nu l-am pus bine. Îți place ce am făcut? Stai, că nu l-am pus bine. O, că nu l-am, stai puțin. Da. Acum o să fie podul, să știi. Păi de-aia am făcut și-o de-aia, într-un fel, e o ușă de pod. Tare ce-am făcut, nu?
Mai bine hai să ne culcăm și mai facem chestii dimineața. Și sunt și mobi. Aoleu, sărine. Bă, ia uite ce copac mare. Mai bine hai să spargem pe ăsta. Uite. Uite, mă, ce mare e. Știu. E regele copacilor. Nu, regele a fost unul gigantic de mare care și cum e copacul ăla cu 4 locuri tot așa în sus, e bine unde l-am găsit și l-am spart. Nu pe tot, dar... Nu știu pentru ce mai spar lemn, dar în fine. Dar zici că mai trebuie o ușă și câteva... Dar acum ce facem cu lemnul, chiar? Lecuri de lemn. O să vreau să iau lecuri. Eu aproape l-am minat. Oricum eu am minat destul, ia câte bucăți, am 8. Nu, de mai faci. Trebuie să le crasez. Acum am 37. Aici. Eu n-am topăriș. Stai bă. Să fac ceva. Este, da. Păi, da. Ai revenit. Am băut ceva. A băut Coca-Cola. Fanda lui Ilie. Oh, asta vrei să fac, nu? Ce vrei? Vorba asta. Cum o să... Văd pe ăsta. Nu, dacă ai un bloc de piatră. Hai să mă uit. Eu am Dar ce facem în episodul ăsta chiar? Că și așa oricum aproape s-a terminat, așa că de ce mai spune? Nu, bine. Aoleu, ce-am făcut? Am găsit baia Era să stric mina, dar neapărat. De fapt chiar o stricasem, ce zic? Acum mă duc și ca...
Eu craftez un topor. Eu craftez un topor. Ca să spargem, cum ai zis tu, piscina aia ce am vrut eu să fac. Da, este să fac, adică... Inutilă. Da, În cuvinte frumoase. în tine să fac. Numai ce-am găsit. Norocos. Și eu tocmai ce-am craftat un topor. Bă, stai că aici... Bă, vezi că o să sparg eu puțin pe peretele, adică nu știu ce-o fi, cum să nu fi. Acolo va fi un fel de stare. Și, adică, vezi că am spart un bloc, dar o să-l pun la loc, am vrut să ies. Da, să-l pun. Vezi că acum suntem în al 11-lea minut, dar hai măcar să terminăm și asta de spart. Așa mai facem și noi rost de lemn. Nu am găsit o mine din aia mare. Am găsit. Ce vede ce mai nu la lavă? Bă, ești Sfărine. E foarte amuzant. Ce-am râs de glumele tale. Frate, e foarte greu de spart asta. E mai foarte greu de spart. E. Ce? De ce nu? Și după aia o să-l iau din apă, dar în fine. De mine ca e mine sau mine în sensul de eu. De tine sau de mine, de mai. Mănic, vezi că mă... Eu încă sunt la casă. Sau... Unde trebuie să mă sui? Nu, minut. Că m-am urcat. Stai că te fugi de aici. Eu nu te... Poate sus. Ei? Ăsta? Ăla? Da, ăla-s eu. Te văd. De fapt nu e, da. Hai, aruncă-te. Deci uite-te de unde sar. Ready? Uite, te dau țără pe screen, nu să vezi de unde sar. Tu mă vezi? De unde sunt? Oh, Uite-te. Nu știu șapca. nu știu unde ești. Dar tu nu mă vezi pe mine de adevăr. La 3. 1, 2, 3! Bă, am văzut. Rest in peace. Uite, aici era. Rest in peace. Ei, oricum, cam asta a fost episodul. Stai să văd dacă am spus la coziu. Bine, cam asta a fost episodul. Eu m-au să mă prezinte mele și papa. Stai că mai avem un... Terminăm piscina de spart! Yay! Papa. Stai! Și cam asta a fost. Bye! Pa.